Ați nimerit într-un loc unde, cu adevărat, se desfășoară sau se pune în aplicare politica pe care a dorit-o Roth, Ștefan Ludwig Roth, în viață. O bună colaborare între toate naționalitățile existente într-un anumit loc. Tot așa cum a fost și în Nemșa, unde Roth a fost preot între 1837-1847, tot așa cum a fost și la Moșna între 1847 și 1849. Locul în care ne aflăm este legat de activitatea acestei mari personalități pe care a avut-o Sași, dar nu numai Sași, este vorba și despre partea română și în același timp de schimbul de idei care s-a întâmplat. Suntem în prima curte a bisericii și în spatele nostru se vede această clădire frumoasă, renovată. A fost școala germană, dar acum sunt elevii de clasele 5-8, secția română. Această școală a fost construită în 1910 și aici este casa îngrijitorului de biserică, unde am locuit eu 30 de ani. Jumătate din viața aproape am trăit-o aici, pentru aia și țin foarte mult la acest loc. Biserica este rezultatul concurenței care a avut loc între Moșna, Biertan și Mediaș, cu bisericile respective. În 1553, această luptă este câștigată de Mediaș, după care Biertanul, al doilea concurent puternic, câștigă episcopia în 1573, iar Moșna rămâne un târg cu o biserică deosebită, una dintre cele mai frumoase biserici ale goticului târziu din zonă. De acolo, de la intrarea inițială și până undeva aici, în fața corului, sunt 24 de metri, înălțimea este de 14 metri, iar lățimea 12 metri. De la bun început observăm aceste coloane înclinate spre exterior, care preiau greutatea tavanului. În centru se găsesc emblemele breslelor care au existat în acel moment în Moșna. Construcția propriu-zisă durează între anii 1485-1498 și mai departe, dacă ne ducem în cor, vedem aici iarăși câteva minuni ale goticului târziu. Tabernacolul este una din piesele deosebite pe care le are, sau una dintre cele mai importante din Transilvania. Altarul din 1521, vândut acum la Cincu. Cel pe care îl vedem în spatele nostru este din anul 1723, refăcut în mai multe rânduri și, bineînțeles, acolo locul în care au fost trecuți cei care au participat la primul război mondial. Dacă vorbim de fortificarea propriu-zisă a bisericii, ne referim la anul 1498 și ne ducem până în anul 1520. Ce înseamnă fortificare? Repede, au fost construite două turnuri la nord și la sud, a fost închisă intrarea centrală, iar deasupra noastră sunt drumuri de strajă pentru a putea să te aperi în momentul în care biserica ar fi fost atacată. O rugăm acum pe doamna Rempler să ne povestească câte ceva despre atmosfera care exista în acest spațiu la un moment dat. Da, era o atmosferă foarte strictă. Noi când confirmam, la 14 ani, când luam prima dată cina de taină, se întâmpla dacă, cum stăteam noi fetele aici de confirmare și băieții erau sus și câte unul mai făcea câte ceva și te uitai în sus, imediat te observa preotul, zice, tu și tu stai afară și mă aștepți când ies. Și apoi morala ce o primeai, știi, era destul, adică a doua oră nu mai făceai. Erau oameni foarte disciplinați. Românii au luat obiceiurile sașilor. Exact. De exemplu, Fărșan, care se face în februarie, așa, o sărbare săsească. Și tot așa cu vecinătăți. Deci, iată încă un element deosebit pe care celelalte naționalități le-au luat. A fost schimbul acesta reciproc. Și vorba de felul de a fi, în definitiv, partea germană și partea latină, nu? Ceilalți mai vorbăresc, mai nu știu unde, dar eu cred că a existat o completare deosebită. Da. La noi în Moșna au fost 5 vecinătăți și fiecare stradă era o vecinătate. Adică dacă murea cineva, primii din primele 4 case trebuia să sape groapa, ceilalți duceau sicriu. Femeile de la cele 4 case tot la fel ajutau în gospodărie pentru pregătirea mâncării și tot ce era nevoie acolo. Tot la fel, când era o nuntă din vecinătate, toată lumea trebuia să participe la nuntă. Semn de vecinătate. Ăsta ce înseamnă?
înseamnă, adică dacă se întâmpla, de exemplu, o mormântare, tata de vecinătate trimitea, că atunci nu erau telefoane, că acum un bilet scris, a murit cu tare, cu ziua cu tare, data cu tare, înmormântarea, și fiecare știa care la rând, la groapă și la toate. Și asta mergea din casă în casă, în toată vecinătatea, încât era înștiințat în vecinătate ce s-a întâmplat. După Revoluție, atunci imediat, după Revoluție au plecat foarte mulți în anul ăla, 90. În 94 noi mai eram 48 de persoane numai, sași. Dar și ăștia toți mai în vârstă, atunci eram eu cea mai tânără. Și acum sunt eu cea mai în vârstă dintre toți. Am ajuns și zilele astea, dar au plecat foarte masiv. Acum ce să vă spun, unii au dor de casă, regretă plecarea. Și aproape toți, de exemplu, am avut ieri 3 prietene de-a mele plecate de aici, cam tot de vârsta mea, care vin în fiecare an în vizită pentru că au dor de casă, adică le place totuși tradițiile, mâncarea de aici, să trăiești o viață întreagă, o jumătate de viață aici și apoi te duci și mai trăiești un sfert dincolo, parcă cam până te obișnuiești, nu știu ce, trece vremea și nu mai ai niciun folos de ea. Ei s-au așezat în diferite regiuni din Germania, mai ales. În harta din partea dreaptă vedem zonele unde s-au așezat sașii, cei 700-800 de sași plecați de la Moșna. La o întrebare din asta, după ce s-au întors ei, 5, 6, 7 ani, a fost întrebat cum o duci în Germania. A răspuns foarte limpede, o duc bine. Aici o duc bine, în Germania, dar acolo am trăit frumos. Aici țâneau toate familiile de sași slănina, care avea slănină mai groasă, se zicea, aia dintr-o familie bogată, care avea slănina mai subțire, zicea, ei au fost mai săraci, nu aveau atâtea cereale. După plecarea sașilor, după 90, cam din 96 am început eu cu degustare de slănină aici, de-aia am și avut tot timpul atâția vizitatori. Moșna face parte din categoria celor care nu desfășoară o vizită statică sau o vizită numai clasică, căutăm cât pe cât este posibil să introducem alte și alte elemente care să contribuie în definitiv și la salvare, dar și la a ține pasul cu zilele sau cu momentele prin care trece. În 4 noiembrie 1998 a fost vizita prințului Charles la noi la Moșna, pentru care suntem foarte bucuroși și mândri că s-a întâmplat. Am stat la intrare în biserică, toți 3, domnul episcop, Guip de la Sibiu, domnul director Șotropa și eu. Eu eram cu pâinea și sarea, l-am primit și am dat mâna de 2 ori cu dânsul și la sosire și la plecare. Și să știți că 2 săptămâni nu m-am mai spălat pe mâini, că am zis să rămână amprentele pe ele. Așa că am fost foarte fericită și bucuroasă. Știți, mândră și în ziua de azi că am dat mâna cu regele Charles. Avem mândria de a spune că este prima cetate vizitată din țară. Am dezvoltat vizita și la școală, deci a vizitat și școala. S-a nimerit să fie apropiată și ziua de naștere. Dincolo, la ieșirea din școală s-au organizat diferite dansuri din toată țara, fără să facem vreo problemă nimănui, spunem cam așa. SOS, SOS către rege, cel mai puternic dușman pe care îl are o construcție, o biserică, adică timpul, ne-a atacat. Dacă s-ar putea, ca un rege care cobor tocmai din Evul Mediu și așa mai departe, ținând cont de tradiția britanică, poate mai vii încă o dată și poate găsim soluțiile cele mai potrivite, în bună colaborare cu conducerea evanghelică, în bună colaborare cu locul, ca să mai ajutăm încă o dată zidurile și așa mai departe. În ciuda tuturor problemelor, suntem optimiști și credem că la un loc, împreună, până la urmă, tot vom reuși să salvăm aceste valori deosebite pe care le avem.